În Iași, conform unei hotărâri din anul 2020 a Consiliului Local Municipal, proprietarii au obligația de a curăța zăpada și gheața de pe trotuare din dreptul imobilelor pe care le dețin sau le administrează imediat după depunere sau până la ora 10 a dimineții viitoare. Cum nu toți ieșenii dispun de logistica necesară, primăria va pune la dispoziție acestora în mod gratuit 3.000 de lopeți. Având în vedere că vremea va fi în continuare nefavorabilă, temperaturi scăzute și vânzarea s-a oprit, am considerat că este necesar să venim în sprijin asociațiilor de proprietari și agenților economici care doresc să și dezăpezească zonele adiacente și imobilele pe care le gestionează, astfel încât am pus la dispoziție acestor entități numai puțin de 3.000 de lopeți prin intermediul centrelor de cartier, astfel încât acțiunile de dezăpezire din partea persoanelor juridice, dar și asociațiilor de proprietari, se poate să se desfășoare concomitent cu acțiunile pe care le face municipalitatea. Zăpada sau gheața rezultată se depozitează pe trotuar și nu trebuie aruncată pe stradă. Acolo unde, la parterul imobilelor, funcționează agenți economici, obligațiile de îndepărtare a zăpezii le revin pe toată durata funcționărilor. În restul timpului, această obligație revine asociațiilor de proprietari. Distribuirea lopeților se va face prin centrele de cartier ale primăriei. Programul acestora este în intervalul 8:30, 16:30, în zilele de luni, marți, miercuri și vineri, iar joia acesta este extins între orele 8:30 și 18:30. Lopețile vor fi împărțite pe baza unui proces verbal de predare-primire. După încheierea programului de dezăpezire, oamenii trebuie să le aducă înapoi la centrele de cartier, chiar dacă sunt deteriorate.